La sfârșitul anilor 70, după studiul a cei peste 100 de compuși ortomoleculari nutrițional activi existenți în grâul verde încolțit, doctorul Herb Thomas, reputat cercetător în nutriția clinică, a lansat ipoteza cum că iarba verde provenită din încolțirea grâului, grâul verde încolțit, reprezintă alimentul perfect din punct de vedere micronutrițional. Doctorul Herb Thomas susținea că bagajul micronutrițional a 3 kg de pulbere de grâu verde încolțit organic este echivalent cu cel a peste 70 de kg de legume de grădină cultivate în condiții bio. Pentru omul modern, care este mai mereu ocupat, pulberea de grâu verde reprezintă o modalitate foarte simplă de a obține vitaminele, mineralele, oligoelementele și enzimele de care corpul nostru are nevoie. La loc de cinste, pe raftul cel mai înalt din cămara naturii, se află pulberea din iarbă de grâu, cunoscută și sub denumirea de multivitamina naturii. Această pulbere conține în cantități mari vitamine naturale, minerale, oligoelemente și enzime de care corpul nostru are nevoie. Are conținut ridicat de calciu și magneziu, fiind o sursă perfectă de proteine, deoarece conține 17 feluri de aminoacizi, adică toți aminoacizi esențiali în proporțiile optime. Este ușor asimilată de către organismul nostru, deoarece digerarea nu necesită multă energie, deci poate fi consumată și de către cei cu o digestie mai proastă. În primă fază, pulberea ajută la digestie și funcționarea organelor interne, deoarece are efect puternic alcalin. Conținutul său bogat în clorofilă ajută la o mai bună oxigenare a sângelui, îmbogățind astfel alimentarea celulor cu oxigen, având un important rol antiinflamator. Bun detoxifiant, pulberea din grâu ajută la completarea carențelor din alimentație, ridicând nivelul energetic al organismului. Efectul său de vitalizare se datorează exclusiv conținutului său bogat în vitamine și minerale, pulberea din grâu fiind cea mai complexă substanță nutritivă din lumea plantelor. Pentru a fi pe înțelesul tuturor, am să vă dau un exemplu concret. Sunt mulți aceia care au probleme de sănătate. Trebuie să vă gândiți că noi nu mai mâncăm alimente naturale, mâncăm alimente pline de conservanți sau, mai bine zis, de euri, așa cum sunt ele cunoscute, respirăm un aer care nu mai este curat, bem apă din sticle de plastic, suntem stresați. Toate acestea sunt adevărate agresiuni care ne afectează sănătatea și ne fac vulnerabili. Dacă noi dăm organismului tot ce are nevoie, atunci acesta se poate apăra eficient și nu mai răcim. Și mai mult decât atât, avem și o stare generală bună, suntem energici și avem un moral bun. Îmi pare rău pentru toți oamenii în vârstă care cred că este normal să se simtă rău. Starea de bine este starea de normalitate. Poți să ai și 80 de ani și să te simți bine dacă te alimentezi corespunzător. Pulberea de grâu verde conține foarte multe vitamine, minerale, oligoelemente și enzime care ajută corpul nostru să-și păstreze starea de bine și să reziste chiar dacă vârsta este înaintată. De ani de zile eu răceam tot timpul, că era vară, că era iarnă, că era primăvară, cum dădeam un pic de fric, cum răceam. O prietenă de-a mea mi-a recomandat pulberea de grâu verde. Iau dimineața o linguriță, la prânz și seara și mă simt foarte bine. De 2 ani de zile eu n-am mai răcit deloc. Sunt oameni care au venit la noi, le-am recomandat pulberea din grâu verde și s-au întors la distanță de 2-3 luni și nu i-am recunoscut. Aveau un tonus bun și se simțeau foarte bine. Nu ați observat că atunci când omul se simte bine, parcă arată altfel? Pielea lui are altă culoare și se vede că este un om plin de viață. Încercați doar pentru 3 luni această pulbere de grâu verde și vă veți simți și dumneavoastră foarte bine. Am avut o perioadă de 3-4 luni de zile în care m-am simțit foarte obosită. Nu aveam chef de nimic, nu puteam să fac nimic, nu se lega. Dimineața când mă trezeam obosită, fără pic de energie. Mi-am făcut analizele, au ieșit bine. Doctorița mi-a zis să stau liniștită, că totul este bine, dar starea mea nu era de bine. Deci eu mă simțeam obosită, fără energie, fără vlagă. O colegă mi-a spus: ia pulbere de grâu verde, este foarte ușor de luat și să știți că de-aia l-am și luat, pentru că îl făceam foarte ușor, într-un pahar cu apă rece, o linguriță de pulbere, luam de 3 ori pe zi, nu era nici costisitor. Cam la 2-3 săptămâni după ce am început să iau această pulbere, m-am simțit foarte bine. Dimineața când mă trezeam simțeam o energie, simțeam că am chef de viață,
simțeam că trebuie să fac ceva. Și să știți că îmi duceam toate lucrurile la bun sfârșit. Simt o energie și un drag de viață. Mi-e drag să merg la serviciu, mi-e drag să stau cu copiii, mi-e drag să stau cu nepoții. Deci totul m-a intrat în normal. Pulberea de grâu verde, cunoscută sub denumirea de multivitamina a naturii, conține în mari cantități vitamine, minerale, oligoelementele de care corpul nostru are nevoie. Are conținut ridicat de calciu și magneziu, fiind și o sursă perfectă de proteine. Bun detoxifiant, pulberea de grâu ajută la completarea carențelor de alimentație, ridicând nivelul energetic al organismului. Efectul său de vitalizare se datorează exclusiv conținutului său bogat în vitamine și minerale, pulberea de grâu fiind cea mai complexă substanță nutritivă din lumea plantelor. Sună acum și specialiștii noștri îți vor da mai multe detalii. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Pulberea din grâu verde este indicată în cure de detoxifiere, deoarece efectul consumului de pulbere de grâu verde conduce în fiecare caz la echilibrarea organismului, influențând pozitiv funcționarea întregului organism. Datorită efectului alcalin, organismul începe după un timp să descompună substanțele nocive depozitate. Procesul de detoxifiere este intens. Se constată astfel o stare generală îmbunătățită, mai puțină oboseală, putere de muncă mai mare și cu timpul o rezistență mai bună în fața bolilor. Pulberea din grâu verde stimulează imunitatea, deoarece multitudinea enzimelor care se regăsesc în pulberea din grâu verde dirigează și supraveghează milioanele de reacții biochimice care se produc în organism. Pulberea din grâu verde, datorită conținutului ridicat de enzime necesare pentru oxigenarea celulară, leagă radicalii liberi și diminuează riscul de îmbolnăvire. Una dintre enzimele conținute de pulberea din grâu verde este sodul natural, superoxid dismutază. Acesta este un preparat enzimatic de origine vegetală cu un efect deosebit în vindecarea bolilor, revitalizarea organismului și încetinirea proceselor de îmbătrânire celulară. Pulberea din grâu verde reglează procesele digestive, deoarece are proprietăți alcalinizante. Abundența mineralelor alcaline din pulberea de grâu verde scade aciditatea pH-ului organismului, conducând la ameliorarea tulburărilor gastrointestinale. De când mă știu, am avut probleme cu stomacul. Orice aș fi mâncat, eu mă simțeam rău. Aveam o stare de greață de rău care venea de la stomac. Nu puteam să fac nimic nici la serviciu, nici acasă, pentru că mă simțeam rău. Am luat această pulbere de grâu verde de 3 ori pe zi, amestecam o linguriță de pulbere de grâu verde cu puțină apă, de 3 ori pe zi, dimineața, la prânz și seara. Am scăpat de problemele cu stomacul după 2 luni de cură. Bineînțeles, în anumite situații este nevoie și de un regim alimentar bine echilibrat și de un stil de viață sănătos, dar cu siguranță pulberea din grâu verde produce o schimbare în starea generală a organismului. Sunt mulți oameni care se plâng că au dimineața ușoară amețeală, că se simt obosiți, că nu se pot concentra atunci când muncesc și pun toate acestea pe seama vârstei sau stresului dintr-o anumită perioadă. Greșit! Toate acestea sunt semnale date de organismul dumneavoastră că are probleme. Nu trebuie să așteptăm ca starea noastră să se agraveze pentru a face ceva. Am numeroase exemple de oameni care se plâng că analizele le ies bine, dar ei se simt rău. Eu le spun așa: stresul în care trăiesc, mâncarea plină de euri, apa îmbuteliată în sticle de plastic și aerul poluat influențează în rău starea noastră de sănătate. Până să vorbim de un diagnostic medical, adică de o boală, organismul începe să ne dea niște semnale că are probleme. O doamnă îmi spunea că nu are de unde să cumpere fructe și legume crescute pe soluri ecologice, că acestea sunt mai scumpe și că oricum dânsa nu are cum să-și prepare la serviciu o masă folosind astfel de legume și fructe crescute fără chimicale. Gândiți-vă că 3 kg de pulbere de grâu verde sunt echivalentul a 70 de kg de fructe și legume cultivate în condiții bio. Asta nu o spun eu, ci reputați oameni de știință străini. Ce poate să fie mai ușor decât să amestecați o linguriță mai cu vârf de pulbere de grâu verde cu apă rece și să-i dați organismului vitaminele, mineralele, oligoelementele și enzimele de care are nevoie. O doamnă se plângea că orice ar mânca are o senzație de greață și o stare de disconfort. Din această cauză era foarte agitată, începuse să aibă probleme și cu cei din familie. Eu i-am explicat că această pulbere este puternic alcalină
și are un efect foarte bun asupra sistemului digestiv. A luat în fiecare zi această pulbere extraordinară, a ținut și un regim alimentar, dar nu foarte strict, și în mai puțin de o lună m-a sunat și a zis așa: de 10 ani încoace e prima dată când am o stare de bine și nu mai simt greață, ba chiar am poftă de mâncare și mă simt mult mai energică. Este și normal să fie așa, pentru că pulberea din grâu verde are în compoziție foarte multe elemente necesare organismului uman. Un domn îmi spunea că răcește chiar și vara. Dânsul spunea că este suficient să deschidă puțin geamul la mașină sau să pornească aerul condiționat din birou și deja are probleme respiratorii. L-am întrebat ce mânca și am aflat că avea o dietă bogată în grăsimi, mânca foarte multă carne și am explicat că organismul, pentru a se proteja, are nevoie de vitamine, minerale, oligoelemente și enzime pe care le poate lua din această pulbere. Sistemul imunitar funcționează mult mai bine atunci când avem o alimentație echilibrată. Vreau să vă spun că acest om de care v-am povestit a luat conștiincios pulberea din grâu verde și nu a mai avut nicio problemă. Gândiți-vă așa, să zicem că am o mașină foarte frumoasă, care nu are nicio problemă la motor, nu are nicio zgârietură, dar nu are o roată. Ce se va întâmpla? Mașina nu poate fi folosită. Așa se întâmplă și cu organismul nostru. Dacă nu îi dăm ce are nevoie, nu se poate apăra și nu poate funcționa corespunzător și atunci se îmbolnăvește. Vreau să vă spun un lucru foarte important. Nu orice pulbere din grâu verde are acest efect extraordinar asupra organismului uman. Numai solurile de mare altitudine din Tibet, unde nu există poluare și unde apa este foarte curată, pot produce plantele de grâu care, cu ajutorul unei tehnologii de vârf, se transformă în pulberea de grâu verde pe care o vedeți aici. Pulberea din grâu verde conține substanțe care ajută foarte mult organismul. Catalogat drept un aliment complet de experți în nutriție, grâul verde a devenit partea dietei multor persoane dornice să trăiască o viață lungă și sănătoasă. Pulberea din grâu verde este indicată în cure de detoxifiere, deoarece efectul consumului de pulbere de grâu verde conduce în fiecare caz la echilibrarea organismului, influențând pozitiv funcționarea întregului organism. Datorită efectului alcalin, organismul începe după un timp să descompună substanțele nocive depozitate. Procesul de detoxifiere este intens, se constată astfel o stare generală îmbunătățită, mai puțină oboseală, putere de muncă mai mare și cu timpul o rezistență mai bună în fața bolilor. Pulberea din grâu verde ajută la stimularea imunității, deoarece multitudinea enzimelor care se regăsesc în pulberea de grâu verde dirigează și supraveghează milioanele de reacții biochimice care se produc în organism. Pulberea de grâu verde, datorită conținutului ridicat de enzime necesare pentru oxigenarea celulară, leagă radicalii liberi și diminuează riscul de îmbolnăvire. Una dintre enzimele conținute de pulberea de grâu verde este sodul natural, superoxid dismutază. Aceasta este un preparat enzimatic de origine vegetală cu un efect deosebit în vindecarea bolilor, revitalizarea organismului și în încetinirea proceselor de îmbătrânire celulară. Indiferent de vârstă, chiar dacă sunteți mai tânăr sau mai puțin tânăr, trebuie să vă ajutați organismul să-și păstreze starea de bine. Cu ajutorul pulberei din grâu verde tibetan, puteți să-i dați vitaminele, oligoelementele, mineralele și enzimele de care are nevoie. Tot ce mai trebuie este puțină voință și starea de bine va deveni normalitate și pentru dumneavoastră. Sunați-ne la numărul de telefon afișat pe ecran și specialiștii noștri vă vor da mai multe detalii despre această pulbere extraordinară. Recomand tuturor celor de vârsta mea pulberea de grâu verde, că este foarte bună. Pulberea de grâu verde mi-a schimbat viața. Recomand tuturor celor care sunt obosiți, care nu au vlagă, care nu au energie, pulberea de grâu verde, 100% naturală și dă rezultat foarte bun. Pulberea de grâu verde, cunoscută sub denumirea de multivitamina a naturii, conține în mari cantități vitamine, minerale, oligoelementele de care corpul nostru are nevoie. Are conținut ridicat de calciu și magneziu, fiind și o sursă perfectă de proteine. Bun detoxifiant, pulberea de grâu ajută la completarea carențelor de alimentație, ridicând nivelul energetic al organismului. Efectul său de vitalizare se datorează exclusiv conținutului său bogat în vitamine și minerale,
pulberea de grâu fiind cea mai complexă substanță nutritivă din lumea plantelor. Sună acum și specialiștii noștri îți vor da mai multe detalii. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul.